În mod expres vreau să discutăm azi despre o anumită vietate care face prăpăd, în special acolo unde avem pomi fructiferi. Vedeți ce este aici, ce se află pe aceste frunze? Observați? Densitatea aceasta de insecte se numesc afide. Ele pot fi de culoare albastru-verzui, cum este aici, pot fi de culoare albă, cum sunt aici, sau pot fi de culoare neagră, cum sunt aici, da, le vedeți, uitați-le ce frumoase sunt și ce grase și ce bine arată, sau de culoare albastră, ori cu aripi, ori fără aripi. Ce este foarte important, vă pot spune că această gânganie dă bătăi de cap tuturor care au o formă sau alta de agricultură. Fie că vorbim de plante leguminoase sau fie că vorbim despre pomi fructiferi, această insectă pot să spun și pot să o cataloghez pe locul 1 în ceea ce înseamnă distrugerea culturilor. Și de aceea vreau ca în acest material să discutăm pe scurt despre ea, tot ceea ce știu eu, pentru a înțelege care este ciclul ei de viață, cum anume acționează, cum influențează plantele pe care le atacă, dar mai ales cum o putem combate, atât chimic cât și bio. Pentru a ști cum să ducem această luptă cu ea, deoarece, mai ales în anii ploioși, în anii umezi, în anii umbroși, atacurile sunt unele masive și plantele dumneavoastră pot avea de suferit, în special pomii și în special pomii tineri. Și vreau să încep cu doamna furnică, pentru că ea este responsabilă de cele mai mari infestări cu aceste insecte în grădina noastră, în special în pomii noștri, dar și în culturile de leguminoase. Nu știu dacă cunoașteți acest aspect, dar furnicile, și este demonstrat științific, pentru că s-au făcut cercetări pe această chestie, sunt singurele vietăți de pe acest pământ, în afară de noi oameni, capabile să cultive, adică sunt fermieri. Și ele nu sunt decât păstorii unor turme de afide. Adică, în perioada lunii august, spre jumătate sau spre finele lunii august, atunci când aceste insecte au terminat atacul asupra pomilor, depun niște ouă. Furnicile vin și le adună din coronamentul pomilor, din plantele erbacee, din plantele leguminoase, unde le găsesc. Iau ouăle acestor insecte și le duce mușuroi. Peste iarnă le întoarce, le îngrijește cum face o cloșcă și le păstrează. Primăvara, când simte că temperatura solului s-a dus peste 6-7 grade constant, ele știu că urmează startul vegetativ al tuturor plantelor. Ce fac ele? Ia aceste ouă și în primă fază le urcă pe coronamentul pomului și le duce și le poziționează strategic exact acolo unde urmează să mugurească acei lăstari tineri. Dar fiți atenți cât de inteligente, că sunt unele zone în care avem muguri pur și simplu cu o structură de frunze sau avem lăstari. Ele știu dinainte unde vor crește lăstarii și pe acel mugure plasează acele ouă. Imediat acele ouă eclozează, dau naștere acestor gângănii, iar ele imediat colonizează toată suprafața lăstarului și începe să înțepe țesutul tânăr al acestui lăstar. În urma acestor înțepări, ele se hrănesc, dar secretă o soluție foarte bogată în glucide, în niște zaharuri. Pur și simplu fecalele lor sunt foarte bogate în zaharuri. Furnicile, după ce le-au adus și după ce a început această perioadă în care ele înțeapă și elimină acele glucide, iau aceste glucide și merg în mușuroi și hrănesc toată populația mușuroiului cu aceste substanțe pe bază de zaharuri. Totodată, furnicile protejează infestarea cu aceste insecte, cu aceste afide, față de buburuze, față de gărgărițe, care sunt prădători naturale acestor insecte, sau față de alte insecte care vin să le decimeze. Deci furnicile iau aceste ouă, le duc, le poziționează strategic, se hrănesc prin ceea ce au făcut cu mana secretată de aceste afide, după care, spre sfârșitul lunii august, aceste afide devin mature, depun ouă, furnicile iau ouăle acestor afide, le duc în mușuroi și ciclul se repetă și astfel colonia de furnici se hrănește cu secrețiile lăsate de aceste afide în culturile noastre. Și de aceea, doamna furnică este responsabilă de prima infestare masivă care are loc în coronamentul pomilor, în special. În această fază, noi nu putem să ne luptăm cu ele. Și dacă venim cu un insecticid de contact, nu vom omorâ neapărat ouăle. Dacă venim cu un insecticid sistemic, atunci, într-adevăr, în momentul în care acestea încep să înțepe
structura vegetativă în stare tineri, acestea vor muri. Deci, din punct de vedere chimic, atunci când există înmugurirea acestor lăstari, putem aplica un insecticid sistemic, chimic, care va sta 21 de zile în țesutul lăstarului și tot ceea ce îl înțeapă va muri, respectiv inclusiv acele afide. Păi putem folosi insecticide de contact atunci când le vedem, dar acelea nu omoară decât pe cele pe care le găsim în acel moment acolo. Tot ceea ce nu atinge acele insecticide de contact nu va omorâ. În schimb, furnicile vor rămâne și își vor face treaba. Iar dacă noi decimăm populația dintr-un pom, furnica va veni din nou și va aduce dân împrejurim alte insecte și le va poziționa din nou și lupta noastră este una continuă. Așa că, din punct de vedere chimic, noi putem combate cu insecticide sistemice și sunt simplele recomandate cu rapel la 21 de zile, astfel încât noi să avem protejat pomul cel puțin 40-45 de zile, dar cea mai inteligentă chestie este acea barieră împotriva furnicilor, cea cu lipiciu pentru șoareci, aplicată din timp până ca pomul să mugurească și astfel furnicile nu mai pot duce ouăle afidelor în coronament și nu va mai exista această infestare puternică inițială de început. Cea de-a doua etapă a vieții acestor afide este reprezentată de jumătatea lunii iunie, finele lunii iunie, jumătatea lunii iulie. Atunci când aceste gângănii prind aripi și nu mai depind de furnici ca să ajungă în structura pomului dumneavoastră. Iar atunci, cu ajutorul vântului, a intemperiilor, ele vin și se poziționează în pomii dumneavoastră și fac același lucru, înțeapă și se hrănesc, astfel încât ele să poată ajunge la maturitate și să depună ouăle. Este foarte simplu acest aspect, decât că în acea perioadă pomul nu mai are lăstarii atât de cruzi, atât de fragezi, iar infestarea va fi una superficială. Iar atunci, de asemenea, pot fi combătute, la fel cum v-am spus în prima fază, chimic, cu insecticid de contact sau sistemic, și cel din urmă este cel mai recomandat, dar în mod special noi putem interveni atunci cu alte soluții, cum ar fi soluția de ardei, iute și boia. Putem veni cu soluția de săpun, soluții bio care dau un randament foarte bun împotriva acestor insecte. Aveți pe canalul meu materialele respective care vă prezintă exact cum puteți scăpa din ele. Nu dăm explicațiile acum. Problema este că dacă dumneavoastră n-ați făcut bariera aceea potriva furnicilor, ele în a doua parte a vieții, când vor veni și vor infesta pomul, furnicile vor veni și vor lua aceste ouă și le vor duce în mușuroi. Deci tot doamna furnică este una problematică. Iar noi, dacă reușim să decimăm coloniile de furnici din grădina noastră, respectiv vom scăpa și de coloniile de afide, chiar dacă ele mai vin de pe la vecini. Nu este o problemă asta. Despre combaterea furnicilor am discutat în foarte multe materiale. Acea metodă nu face decât să împiedice urcarea furnicii în coronament, dar ele în timp de cursul 1-2 ani pot fi combătute cu ajutorul boraxului, acea soluție care acționează direct către sistemul central nervos al furnicii, dar îi dă timp acesteia de când îl ia din stația de intoxicare să-l ducă în mușuroi și să consume toată colonia și să moară, pentru că majoritatea acestor produse chimice pe care le găsim pe piață nu fac decât să distrugă cauza, dar de fapt de drept nu interesează să aibă un efect foarte mare, pentru că astfel, dacă am decimat toate coloniile, nu s-ar mai vinde produse. Dar ce avem noi cu săracele afide și de ce discutăm despre ele și de ce le-am pus pe locul 1 ca fiind cel mai periculos dăunător din punctul meu de vedere? Ei bine, aceste afide acționează în două feluri. În cazul în care vorbim despre pomi, ele distrug întotdeauna creșterile anuale. În special la măr, acesta fructifică întotdeauna în părțile terminale. Atingând aceste părți terminale, el nu va putea dezvolta acei muguri floriferi pe ramuri de rodire și de prerodire. Astfel, pomul nostru nici nu mai se regenerează, dar totodată nici nu vom avea fructificare în el. La fel putem spune și despre partea sâmburoaselor. La plun, acolo unde placaiz, la piersic, acolo unde aceste afide, la fel distrug creșterile anuale, acolo fiind mai grav și aceia sunt cei mai atacați, prunii, cai și piersic și mai departe, pentru că acolo ele distrug creșterile anuale pe care pomul fructifică, nu numai partea terminală. Și astfel pomii noștri pot deveni sufocați, pentru că ei nu mai pot să-și întrețină toate procesele fiziologice, deoarece în pom și în frunză se întâmplă toată viața pomului, fiind distruse toate aceste creșteri de afide. În ceea ce privesc culturile de legume, este foarte simplu, vin, înțeapă, usucă răsadul și acolo nu vom mai avea sub nicio formă producție. În partea leguminoasă, afidele acționează, aș putea spune cel mai mult, în partea de
fasole de păstaie, dar totodată atacă și tomatele, și vinetele și multe alte chestii. Din punct de vedere al combaterii, așa cum v-am spus, chimic, se combat cu insecticid sistemic. Este cea mai bună metodă și poate fi aplicat oricând. Problema este că otrăvim pământul, otrăvim țesutul plantei și astfel noi avem de suferit pentru că acele substanțe se pot acumula sau le putem consuma chiar noi. Din punct de vedere bio, v-am spus, există foarte multe soluții, printre care, cum am amintit mai devreme, avem soluția de ardei iute și de boia, pe care putem să o avem tot timpul la îndemână și eu chiar o am aici lângă mine. Iei și mergi și stropești din când în când mai mergi la o cafea sau la un ceai în grădina ta. În momentul în care ai o infestare mai mare la un pom, poți folosi soluția de săpun ecologic sau de casă, prin care el acesta creează o peliculă asupra insectei, ea fiind foarte firavă, va muri deshidratată. Dar totodată mai putem combate acea infestare puternică prin acea barieră de furnici contra furnicilor și aceea dă un randament excepțional. Dar totodată eu mai testez acum și v-ați văzut prima dată cu acele afide negre, o plantă și îmi permit să rup una dintre ele, se numește noi tradițional, îi spunem lobodă porcească, sau de mai bine haideți să iau camera să vă arăt. Și această plantă se pare, plantată lângă pomii noștri, vor capta toate aceste insecte. Ia uitați! Vedeți? Vedeți infestarea cât este de puternică? Ia uitați! Iar pomul nostru nu va avea nici o infestare pe lăstarii tineri pe care îi are el în acea zonă. Deci acea plantă captează oarecum intenția acestor insecte și nu se vor mai duce în pom. Dar aici încă mă aflu în perioada de testare și nu pot spune că dă un randament excepțional până nu vor mai trece 1-2 ani. Dar se pare că această plantă pusă, sădită în jurul pomilor, face minuni și toate aceste insecte sunt captate de către ea. În concluzie, această afidă apare primăvara, ciclului de viață se termină undeva spre sfârșitul lunii august. Iubește și infestările cele mai puternice sunt atunci când anotimpul este mohorât, este timp ploios, avem foarte multă umiditate în aer pentru că ele sunt foarte sensibile, se deshidratează ușor. Principala cauza a infestării cu aceste insecte sunt furnicile, cele care vin și pun și plantează aceste ouă, iar noi trebuie să tratăm atât cauza cât și efectul pentru a avea un randament excepțional. Acum că știm aceste gângănii, le cunoaștem și știm și cum să le combatem, rămâne să vedem ce atitudine luăm împotriva lor și să hotărâm noi singuri ce facem cu ele și cum luptăm împotriva lor, cu substanțe bio sau cu substanțe chimice. Eu lângă casă prefer substanțele bio pentru a nu mi otrăvi mediul înconjurător și a nu mi otrăvi pământul. Acolo unde discutăm despre intensivele mari sau în alte părți se pot folosi substanțe chimice pentru că nu poți ține în frâu o infestare atât de puternică acolo unde ai 10.000 de pomi sau 20 sau 40.000 sau o populație de peste 200.000 de pomi. Categoric acolo folosim aceste insecticide sistemice. Dar noi, în curțile și în grădinile noastre, acum știm ce avem de făcut și tot ceea ce ne rămâne este să ne punem la treabă și să vedem cum putem să luptăm împotriva lor, dar mai ales să avem grijă să nu ne trezim cu ele pe cap, astfel încât să avem mari probleme. Eu acum merg să tratez problemul respectiv, iar dumneavoastră faceți cum credeți de cuviință. Și până data viitoare, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!